dacă se... Bună ziua tuturor și bine ne-am regăsit astăzi, 29 ianuarie 2025, la cel de-al patrulea curs online din sesiunea 2025. Astăzi avem trei cursuri foarte interesante despre grâu, grâul care ne dă nouă pâinea cea de toate zilele, și anume grâul hibrid versus grâul convențional, o analiză comparativă a caracteristicilor și modului de obținere, o să prezinte domnul dr. George Toader, director tehnic la Saten Union. Al doilea curs este despre cultura grâului și sistemele de lucrare a solului, prezintă doamna cercetător științific 1, dr. inginer Felicia Chețan, de la SCDA Turda, și al treilea curs este despre tehnologia de producere a semințelor de grâu, prezintă domnul cercetător științific grad 2, dr. inginer Florin Rusu, care este directorul științific al SCDA Turda. Și cărora le mulțumesc că au acceptat invitația mea de a prezenta aceste cursuri online foarte interesante. În cadrul programului O carte pe săptămână am ales astăzi să vă trimit pe chat două cărți motivaționale care mie mi-au plăcut foarte mult. Este vorba despre Clubul 5 AM, Fii stăpân pe dimineața ta, Fă-ți viața mai bună, scrisă de Robin Sharma, care este un scriitor canadian de origine indiană, îndrumător spiritual și conferențiar, recunoscut la nivel mondial pentru cele 15 bestselleruri pe care le-a scris, cel mai cunoscut fiind Călugărul care și-a vândut Ferrariul. A doua carte este Puterea adevărului, de William George Jordan, scriitor și editor american, născut în New York. Este o carte scrisă în 1902, dar valabilă și astăzi și în viitor mereu. Și trei cărți de specialitate. Am ales să vă trimit Tratatul de agrotehnică, apărut în 2020, scris sub coordonarea domnului profesor dr. Gerard Jitereanu de la USAMV Iași, un tratat de fitotehnie scris de domnul profesor dr. Mihail Axinte, tot de la Iași, și producerea de sămânță, scris de domnul profesor dr. Marin Soare de la Craiova. Acestea fiind spuse, îl rog pe colegul nostru, domnul dr. George Toader, să șeruiască ecranul și să prezinte primul curs. Primul curs. Bună ziua tuturor! Doamna director, mulțumesc mult pentru invitație. Mulțumesc și domnului director Rusu pentru discuția avută preliminară. Și noi mulțumim. Se vede ecranul. Da, se vede, da. Bun. O să discutăm câteva aspecte legate de grâul hibrid versus grâu convențional. O analiză, așa cum a spus și dumneavoastră titlul, comparativă a caracteristicilor și modului de obținere. La nivel, din punctul meu de vedere, deci în modul de față, exact cum a spus dumneavoastră, doamna director, grâul este principala cultură, cea mai importantă dintre culturile, să zic, din lume, deoarece din el se obține pâinea noastră cele de toate zilele. Da, fiind cea mai bună de cultură, trebuie să știm exact și să-l producem și să îl ameliorăm și să dezvoltăm noi soiuri, noi hibrizi, pe baza sa, astfel încât să putem satisface cererea și nevoia de hrană zilnică. Creșterea populației pe glob. Dacă stăm să ne gândim în momentul de față, nici nu știu câte miliarde, 6, 7, 8 miliarde la cât am ajuns în momentul de față, în ziua de astăzi, 29/1/2025. Ce presupune creșterea populației pe glob? Păi, în primul rând, creșterea necesarului de hrană. Oameni mulți, necesar de hrană mai mare. Din păcate, seceta, arșița, schimbările climatice, contextul politic din ultima perioadă au afectat foarte mult producțiile. Îmi cer scuze,
de întrerupere, dar se vede Mă rog, tot primul slide. e ok? Nu, tot primul se vede. Tot primul să vedem. Stați 2 secunde atunci. Stop share. Share. Stați așa. Stați așa. Acum se vede? E ok acum? Ia să Tot vedem. primul, cred că ar fi bine să dați expunere de diapozitive, slideshow. Stați 2 secunde. Două Sau secunde. Că dați în fără... stânga pe fiecare slide când prezentați. Acum se vede al doilea slide? Da. Bun. Crește populația, avem nevoie de hrană, avem nevoie de producție agricolă mai mare pentru susținerea hranei. Schimbările climatice de ultima perioadă, ce au adus? Producție agricole mici, atac de boli și motori, rezistență și imunitate la tratamentele cu pesticide și implicit deficit de stocuri. Ce se cere în momentul de față? Vedem și noi pe la TV, situația se discută hrana, situația alimentară și alte aspecte. Dezvoltarea noilor tehnologii genetice, la noi în România mai puțin. În afară se pune accent mare pe partea de genetică, partea de hibrizi, partea de genom. Crearea de plante rezistente la secetă, la arșiță și implicit o producție mai mare. Producția agricole mari, pentru că populația crește și ca atare nevoie de hrană crește. Și trebuie să am și producție ca să susțin ceea ce va veni din urmă. Culturi rezistente la secetă și arșiță și implicit noi soiuri și hibrizi. Cum se obține grâul convențional, soiurile? Păi, în primul rând, selecție naturală și ameliorare genetică tradițională. Acest proces ce implică mai exact? Selectezi cele mai productive și rezistente plante din generații succesive, fac încrucișări între soiurile compatibile și implicit ce obțin? Niște rezultate stabile, dar este un proces de durată, 4-5 ani în funcție de soiurile care se încrucișează, în funcție de compatibilitate, în funcție de stabilitatea liniei pe care o obțin și tot așa, în funcție de condiția pedoclimatică din anul respectiv și multe aspecte. Să vedem dacă ghiciți dumneavoastră ceea ce avem noi aici în imagine. Dar o să vă spun exact în cele ce urmează. Cam așa stă treaba în Franța, la un partener de-al nostru, de unde ne vine noul grâul hibrid. Cu aceste utilaje se lucrează la producerea de sămânță a grâului hibrid. Grâul hibrid, cum se obține? Păi, în primul rând, am încrucișare controlată între linii parentale distincte. Îmi cer scuze din nou, se vede al doilea slide. Stați o țără, vă rog frumos, că înseamnă că am o problemă eu. Stați așa. Stați așa, stați așa, stați așa. Ia să vedem dacă se vede acum. Acum se vede? Tot al doilea se vede. Cred că nu ați dat slideshow. Stați un pic. Share. Screen, share. Acum se vede? Ia Acum să vedem. se vede Stați un pic, introducerea. ajung. Da. Așa. E ok? Da. Bun. Mulțumesc. Să-mi spuneți, vă rog frumos, pentru că eu nu dau seama. La mine merge, dar nu dau seama, sincer. Etapele principale. Selectăm liniile parentale cu trăsături dorite. Facem încrucișarea fie manuală în laborator sau fie asistată. Obținem hibridul F1. Rezultă o plantă uniformă cu performanțe îmbunătățite. Și ca să vedeți exact cum se lucrează la partenerii noștri din afară, avem și un mic filmuleț. Haideți să vedem dacă pornește. Se vede filmulețul? Da, se vede. Bun. Dar nu se aude. Are și sonor? Are sonor, da. La noi nu se aude. Nu se aude? La 2 secunde ca să vedem exact ce pot să-i fac ca să se fie ok, că nu știu, cred că am o problemă eu, sincer să fiu. Se aude acum? Nu, nu se aude. Dar se vede și înțelegem. Ok. Ceea ce vedeți dumneavoastră aici sunt câmpurile partenerului nostru Asur Plant Breeding din Franța. Deci tot ceea ce vedeți dumneavoastră aici este laboratorul pe care colega mea din Franța, doamna Audrey Pulmel, îl conduce. Însă fiind director tehnic grâu hibrid pe toată Europa și implicit țării non-UE.
Deci, în primul rând, se începe de la laborator, dintre două semințe, doi părinți, ca să obținem hibridul F1. Cam așa arată diferența între rădăcina și sistemul radicular și implicit biomasa între grâu hibrid și grâu convențional. Acesta este colegul meu care se ocupă de partea de laborator, de partea de cercetare. Și ceea ce vedeți aici dumneavoastră este câmpul de producție a grâului hibrid al Southern Union GmbH, cu implicit în parteneriat cu Astur Plant Breeding. Deci cam pe tatăl și implicit mama l-a semănat. Deci între aproape 10 ani pentru obținerea unui nou soi de grâu stabil și între 4 și 6 ani pentru obținerea unui grâu hibrid stabil. Acestea sunt varietățile, să zic așa, hibrizi F1, copii, între ghilimele, cum le spun colegii mei, obținuti din formele materne și paterne. Implicit banda, pentru sterilizare se folosește proteina Corazon 100. Este o proteină care sterilizează femela. Deci tot ceea ce vedeți dumneavoastră în acest videoclip, pe care puteți să-l găsiți și pe YouTube, cam așa arată câmpul de hibridizare, unde se obțin hibrizii de grâu pe care Southern Union îi comercializează. Stați 2 secunde, cred că m-a dat afară din PowerPoint. Revenim la PowerPoint. Se vede PowerPoint-ul? Acum? Se vede. Bun. Se vede al cincilea slide, nu e pe slideshow. Nu e pe slideshow. Cer scuze, astăzi tehnica mă depășește. Screen share. Sper că se vede acum. Așa. Da. Bun. Deci, ceea ce ați văzut dumneavoastră în slide-ul anterior, anume aici, Institutul Național de Cercetare Dezvoltare pentru Agricultură din Franța a realizat o tehnologie brevetată, să zic așa, un semi-autopropulsat numit Polinova, care ce face? După sterilizarea femelei, un tractor cu sistemul în spate preia polenul de la linia masculină și îl diseminează pe linia feminină. Deci acest sistem asigură distribuția uniformă a norului de polen peste țintă, peste femelă, cu o deviață minimă redusă cât mai mult a vântului și un impact aproape de zero, să zic așa, asupra viabilității polenului. Fluxul este unul foarte, foarte, foarte lin privind procesul de polinizare pentru obținerea grâului hibrid. Cam așa arată mecanismul. Oricum o să-l găsiți pe YouTube, o să vă trimit doamna director un link sau vă dau o reply la e-mailul dat de doamna Trifan dacă aveți timp să vă uitați, dacă doriți să vedeți exact ce și cum. Aceasta este mașinăria. Deci preia polenul și îl desemnează aproape cu impact 100% către partea feminină. Chestia asta am văzut-o și în Franța în noiembrie, când am fost atunci să vizitez câmpurile de hibrizi. Ca și caracteristici pentru grâul convențional pentru soiuri, o rezistență moderată la boli și dăunători, deoarece condițiile pedoclimatice și schimbările din ultima perioadă au adus cu sine și o modificare a comportamentului atât a dăunătorilor cât și a bolilor, și anume o rezistență mult mai mare la ceea ce există pe piață ca și pesticide. Producții stabile în condiții normale de mediu, atât timp cât am apă și mâncare, pot să-ți dau o producție. În momentul în care intru în arșiță și secetă, nu mai garantez o producție, adică un potențial de 8 tone. Nu garantez. Dacă dau 8 tone în condiții optime în secetă și arșiță, să te mulțumești cu 3 tone sau 4. O calitate bună pentru panificație, cu un gluten echilibrat, da. Aici toată lumea, când discut cu fermieri, spune așa: păi grâul hibrid nu se încadrează în clasa A de panificație.
Și atunci, în momentul în care noi distribuim grâu hibrid, într-un alt videoclip pe care o să-l prezint puțin mai târziu, o să observați că în funcție de ceea ce se dorește, dacă vreau un grâu hibrid cu panificație A foarte bună, atunci pot să bag grâu hibrid, gena respectivă va fi indusă astfel încât clasa de panificație pentru grâul hibrid să nu fie B și să fie A. Și implicit la grâul convențional la soiuri, capacitatea mai bună de adaptare la diferite condiții climatice. Da, într-adevăr. Exact cum am discutat și cu domnul director Rusu, cel mai mare avantaj și cea mai bună caracteristică este că pot să folosesc sămânța C2, C3, C4, C5 și tot așa. Pe când la grâul hibrid, dezavantajul este în felul următor. Am folosit un singur an sămânța, aia a fost. Nu pot să... Sunt fermieri care au păstrat sămânță de grâu hibrid, dar producția a fost una foarte nasoală. La grâul hibrid, ce am observat în 2023, 2024, 2024, 2022, 2023, 23, 24, un randament mult mai mare la producție față de grâul convențional în condițiile pedoclimatice, secetă, arșiță. O rezistență mult mai bună la boli și dăunători și implicit condiții extreme. Repet, secetă și arșiță. Gluten variabil, exact cum am spus. Într-adevăr, grâul hibrid este încadrat ca și clasă de panificație B. Cu o anumită ajustare tehnologică de la breeder, în momentul în care fac analize, grâul hibrid se poate încadra ca și clasă de panificație A. Și implicit, un dezavantaj este că pentru fiecare sezon necesită investiție de achiziție pentru semințe. Dar aici, din nou, face tehnologia de producție diferența de preț, pentru că, repet, grâul convențional se obține mult mai ok și are un preț mai mic, pe când grâul hibrid necesită o anumită tehnologie de producție și ca atare prețul de vânzare al seminței se reflectă în tehnologia pe care eu, ca producător de grâu hibrid, o folosesc. Am mai deschis un videoclip să-mi spuneți, vă rog, dacă se vede. Da, se vede. Se vede de auzit, se aude? Nu se aude. Nu se aude. Deci, ați văzut dumneavoastră aici, în momentul de față, aici pe harta respectivă, harta interactivă, sunt punctele unde noi avem testările de grâu hibrid în condiții pedoclimatice diferite. Colegul de față se ocupă de testarea pentru fiecare parte, pe partea de Uniune, adică eu raportez dânsului testarea ce facem noi în screening-uri. Cam așa arată screening-urile din diferite țări. Deci cum avem și la dumneavoastră la Bărila, doamna director, cum avem și la Dâlga screening-urile, așa sunt screening-urile noastre în alte țări. Dar atenție, grâul hibrid sunt anumiți hibrizi care pentru România nu sunt pretabili, și aici mă refer din punct de vedere pedoclimatic, pe când pentru alte țări, Germania, Polonia, Franța, Lituania, Estonia, Norvegia, sunt mult mai bine pretabile. Thierry este șef de laborator pe partea de testare la partea de gluten, partea de panificație. Adică un grâu hibrid, dacă dumneavoastră cultivați un grâu hibrid și vreți să-l încadrați, să-l vindeți ca și clasă de panificație, eu pot să cer de la Thierry analizele privind făină, privind cocă, privind pâinea, produsul finit. Absolut tot. Astfel încât în momentul în care se face vânzarea și livrarea către, fiind destinatorul final către murărit, e altceva. Deci, într-adevăr, începând cu 2020, s-a constatat faptul că, de fapt, în 2017, odată cu năsprirea condițiilor pedoclimatice, practic, unii fermieri din anumite țări s-au concentrat, de exemplu, Germania, Franța, Olanda, Belgia, Polonia, Ungaria, Bulgaria, chiar și Republica Moldova, chiar și fermieri din România au schimbat macazul și merg pe hibrizi. Nu mai merg pe soiuri. Pentru că, într-adevăr, e un pic mai mare costul la sămânță, dar producția este garantată în condițiile respective. Celebrele semănători Wittersteiger pentru traininguri. Deci, așa este tehnologia de semănat a grâului hibrid. Mamă, tată.
Ce avem noi aici? Avem în felul următor, ca și exemplu, ca să pot să vin cu ceva concret în fața dumneavoastră. Grâu hibrid, 3846, numele de cod de la breeder. Cod intern, media pe 4 locații. 9636 în 2023-2024. Grâu hibrid, 9051. Media pe 4 locații, în screening-uri. Concurența, grâu convențional, 8800. Grâu hibrid, 8800. Grâu convențional, grâu hibrid, 8600. Convențional, grâu hibrid, 8200. Ce vedeți dumneavoastră cu galben sunt hibrizi de grâu care vor ieși anul acesta din portofoliul nostru de vânzare. Nu fac reclamă, este doar o remarcă a situației hibrizilor de la companiile din piață. Ce este cu un verde mai deschis este deja la maturitate. De exemplu, Hicardi este deja out în 2025, Hitoni va rămâne până în 2026, 3846 623 este Suki Ankiu, nou hibrid de grâu care are potențial de peste 10 tone în condiții de secetă, iar 4243, nu mai știu cum i-a dat denumirea Franța, denumirea comercială, este un grâu care în condiții pedoclimatice moderate cu apă, umiditate și tot așa, are un potențial de producție de cel puțin 10 tone. Deci dacă 10 tone am la neirigat cu 3846, o să am undeva peste 10 tone, 11-12 chiar mai bine, cu 4243. Asta ca și idee. Ca și comparație, grâul convențional, exact cum am vorbit cu domnul doctor Rusu, cost mai mic pentru semințe, total de acord. Conservarea biodiversității genetice, total de acord. Ideal pentru ferme mici și medii. Da. Fără dependență de un furnizor anual de semințe. Îmi iau bază, îmi fac C1, îmi pun C2, îmi pun C3, am 4-5 tone în condițiile date de vreme, totul e ok. Grâul hibrid. Am producție constantă, am producție optimă, chiar și în condiții de secetă. Nu mă las. Rezistență mai mare la stres abiotic și biotic. Da, pentru că în screening-uri și noturile demo, grâul hibrid a fost mult mai bun, fără atac de boli sau dăunători, față de grâul convențional. Ideal pentru fermele mari, pentru fermierii profesioniști care știu exact ce vor, adică vreau producție, chiar dacă dau un leu în plus, dar vreau producție stabilă, ca să pot să-mi recuperez investiția și implicit să am un profit. Și implicit, având în vedere rezistența dobândită privind boli dăunători, pot să reduc din tratamente. Adică nu mai fac 3 tratamente, fac doar 1. Sau nu mai fac 4, fac doar 2. Grâu convențional, grâu hibrid. Semat în același timp, la platforma noastră de la Drajna. În primul rând, aparatul foliar, mamă cu un frate, 2 frate per plantă la grâu convențional. Grâu hibrid, mamă cu cel puțin 4 frați. Hitoni și cu Hicardi. Limitări și provocări pentru fiecare tip de grâu în parte. La convențional, productivitate mai mică, da, pentru că dacă am secetă, nu fac producție. Și susceptibilitate la anumite boli. La grâu hibrid, costuri mai mari pentru semințe, ceea ce am zis că se reflectă în procesul de producție și necesită investiții constante în tehnologie. Gândiți-vă că dacă la un grâu convențional mergem cu 160, 180, 200, 220 în funcție de MMB, în funcție de soi, în funcție de sol, în funcție de tehnologia de semănat și tot așa, la grâu hibrid mă duc cu 90, maximum 120 de kilograme în funcție de aceste condiții menționate anterior. Deci, ca atare, sămânța era jumate la hibrid față de convențional. Ceea ce pentru mine, ca fermier, ok, dau un leu în plus, dar știu că am o reducere de sămânță. Ca și concluzie generale, lumea crește, populația crește, avem nevoie de hrană, avem nevoie de pâine, nu avem bani de ciorbă, mâncăm doar pâine și bem apă. Ca atare, trebuie să avem producție mari. Dacă cu porumbul am dat o bară 2024-2023, cu floarea parțial color, la grâu trebuie să asigurăm producții constante. Grâul convențional rămâne într-adevăr o opțiune viabilă pentru fermele tradiționale, cu costuri reduse, cu o tehnologie minimă și cu condiții pedoclimatice câtuși de cât optime. Cine vrea performanță superioară, cine este fermier profesionist, cine știe că vrea producție mare, mai dă un leu în plus,
dar știe care este stabilitatea în producție și ca atare profitul va fi unul destul de mare. Alegerea ca și fermierului depinde de mai mulți factori. 1. Contextul agricol. Dacă am făcut profit, mă arunc la hibrid. Dacă stă în gaură, bag din hambar. Bugetul alocat. Am 1000 de lei pentru semințe, dau 1100 pentru hibrid sau rămân la convențional. El decide în funcție de istoricul și ploi, și tehnologie de semănat, și arătură, și tot așa, mecanizare, etc. Obiectivele fermierului. Dacă vreau să fac profit să supraviețuiesc, ok. Dacă vreau să fac profit să plec, să-mi iau o vilă în Dubai, atunci trec la un update. Cam atât am avut despre grăul hibrid. Mulțumesc pentru atenție și îmi cer scuze că astăzi tehnologia m-a bătut. Mă refer la Nu e nicio problemă. Mulțumim mult pentru prezentare. Interesante utilajele acelea. Ne dorim și noi, dar atâta vreme cât cercetarea are alocat doar 0,19% din PIB în România și probabil că anul acesta va scădea și mai mult, nu sperăm la asemenea tehnologii. Uite-mă o chestie interesantă și o să vă mai dau acum o propunere de temă pe care am găsit-o. Cu tema de la iCresc, vorbisem săptămâna trecută, până să vă vedeți dumneavoastră acel abstract, cu fostul meu coleg din cealaltă companie. Între 1997 și 2004, pe zona Dăbulen-Bechet, se făcuse un studiu, o cercetare cu poliacrilat de potasiu, exact ceea ce găsiți dumneavoastră când vă cumpărați pantofi, tene și acele pliculețe micuțe cu biluțele alea care se absorbă umiditatea. Într-o zonă acolo s-a făcut o testare pe vreo 10-20 de hectare în care s-a băgat undeva la vreo 500 de kg de biluțe în acela de poliacrilat de potasiu și apoi s-a făcut irigații. Bine, atunci era până după 90, că totuși mai aveam bani de cercetare și încă mai erau interesați respectivele persoane pentru cercetare. După 2000 și ceva, a picat faza. Nu, încă nu a picat, încă se mai fac studii, se numește ploaia uscată. Ploaia uscată, da, dar în România n-am mai auzit, sincer. De asta colegul meu a spus, ei s-au acordat și el o parte. În România nu prea am auzit. Cei de la Chemarc fac aceste studii. Chemarc mai are? Da, ne-au dat și nouă niște granule să le testăm. Într-adevăr, au ceva efect, dar dacă veți intra online pe 31 ianuarie, vineri, adică de la ora 10, o să vedeți și o altă tehnologie pe care o să o prezinte domnul director Alexandru Moro din Belgia și o să fie chiar prezent în sală la noi, despre metilenuree. Este foarte interesant. Noi am avut un contract de cercetare cu dumnealor, am testat la porumb și la grâu diferite doze din cele două produse pe care le au, metilenuree simplă și metilenuree îmbogățită cu magneziu și sulf și chiar au avut efect în creșterea producției prin faptul că plantele au stat verzi mai mult timp. Sunt practic 3 componente în aceste produse. Unul, o moleculă de alcool, metilenalcool, urea și o altă moleculă, nu mai țin minte exact cum se numește, care lipește practic acest produs de frunzele plantelor, astfel încât absorpția azotului se face lent. Și plantele au o perioadă de vegetație mai lungă decât, în condiții de secetă vorbesc, decât ar avea... Nu știam, sincer. Da. Chiar nu știam. Mulțumesc mult pentru updatarea de informații. Da, vă așteptăm la iCresb vineri pe 31. Director, că vineri am alte vizite în câmp la Străinul peste Cuieni și Suceava și o să particip online. Nu contează, și online și în sală, noi vă așteptăm. Am trimis pe chat linkul pentru Zoom, puteți să-l salvați. O să vă transmit pe e-mail, încă nu am definitivat programul pentru că sunt 19 lucrări înscrise, dar până mâine dimineață o să trimit și programul.
Nicio Mulțumesc mult problemă. de tot! Mulțumesc și eu. Zi frumoasă tuturor și să ne vedem cu bine. Online sau Mulțumesc nu. la fel, mult succes în continuare și mulțumim Mulțumesc mult. pentru acceptul invitațiilor. Să rămână zi Urmează frumoasă al tuturor. doilea curs, Cultura grâului și sistemele de lucrare a solului. Prezintă doamna doctor inginer Felicia Chețan, căreia îi mulțumesc foarte mult că a acceptat invitația mea, așa, în termen foarte scurt, de la SCDA Turda. Bună ziua, mulțumim pentru invitație și, în primul rând, aș vrea să urez un an 2025 mult mai bun decât anul trecut, atât pe plan profesional, cât și în ceea ce privește familia și tot ceea ce vă doriți să fie mai bun. Voi prezenta pe scurt o parte din rezultatele în ceea ce privesc sistemele de lucrare a solului la SCDA Turda și o să prezint date dintr-o experiență înființată în anul 2014 cu 4 variante de lucrare a solului. După cum se știe, dezvoltarea și modernizarea industriei, începând cu anul 1800, a contribuit la o creștere economică, creșterea nivelului de trai. S-a utilizat combustibil fosil pe scară largă, prin arderea acestora a crescut și nivelul emisiilor de gaze cu efect de seră. De asemenea, Revoluția industrială a contribuit la modificarea gradului de folosință a terenului, au avut loc defrișări masive, atât pentru extinderea orașelor în scop turistic sau extinderea suprafețelor agricole. Toate acestea au contribuit la o creștere accentuată a temperaturii medii. Având în vedere modificările survenite în caracterul vremii și creșterea gradului de conștientizare a problemelor de mediu, dezvoltarea sustenabilă și protecția mediului devin o prioritate. Agenția Europeană a Mediului a stabilit poluantul cu cea mai mare cotă de participare la intensificarea efectului de seră. Sectorul energetic cu 77%, sectorul agricol peste 10%, procesele industriale 9%, iar sectorul de gestionare a deșeurilor 3,3%. Țara noastră contribuie cu un procent de 0,3% la emisiile globale de gaze cu efect de seră și sub 3% din emisiile totale ale țărilor membre ale Uniunii Europene. Olsen și colaboratorii în 2011 afirma că efectele cele mai negative ale secetei au fost găsite pentru climatul tipic continental din zona panonică, ce include Ungaria, Serbia, România și Bulgaria. Aceste regiuni suferă de o incidență crescută a valurilor de căldură și secetă, fără posibilitatea de a deplasa în mod eficient cultura într-o altă perioadă a anului. România nu face excepție de la aceste calamități din cauza defrișărilor în regim necontrolat a pădurilor care au rolul de protecție. În zona de sud se poate constata o transformare treptată în deșert. Cea mai mare suprafață afectată de aridizare se găsește în Dolj, de altfel și zona se numește Sahara Olteniei. De altfel și în zona Turda, în ultimii 65 de ani s-a constatat o creștere ușoară a temperaturilor medii anuale, precum și o fluctuație mai ridicată în repartiția precipitațiilor. Tehnologiile de cultivare a plantelor provoacă degradarea structurii solului sub influența factorilor mecanici, și aici ne referim la lucrările mecanice numeroase, biologici, lucrări mecanice excesive care duc la desfacerea macro- și microagregatelor, efectul fiind prăfuirea structurii solului, dar și a factorilor fizico-chimici. Ne referim la ploile violente care survin după perioade secetoase, combinate cu terenuri lipsite de vegetație. Literatura de specialitate arată că reducerea numărului de lucrări ale solului și creșterea materiei organice contribuie la refacerea structurii solului. Resturile vegetale rămase pe suprafața solului îl protejează, iar sub acțiunea micro- și macroorganismelor, în procesul de transformare, contribuie la ameliorarea structurii solului. Imaginea redă foarte sugestiv efectul aplicării unor tehnologii greșite. În imagine este prezentată arătura din deal în vale, precum și semănatul tot pe linia cu panta cea mai mare. Este sistemul clasic într-o zonă din apropierea Turzii. Protecția solului se poate realiza atât prin înființarea agroteraselor, cum sunt și cele de la SCDA Turda, dar și prin tehnologia no-till, semănat direct, unde se poate observa și prezența resturilor vegetale în cultura grâului.
Agricultura durabilă trebuie să răspundă cerințelor de consum a populației în produse de calitate, în cantități suficiente, precum și necesităților industriale, să fie profitabilă nu numai pe termen scurt, dar și pe termen lung. Reducând poluarea, vor scădea cheltuielile legate de depoluare și astfel, pe termen lung, agricultura devine profitabilă. Îmbină tehnicile tradiționale cu tehnologii noi, folosește echipamente moderne, semințe certificate din cultivare zonate, contribuie la conservarea resurselor de apă a solului, acordă o grijă deosebită pentru protecția, conservarea, integritatea mediului înconjurător și ia decizii care să asigure un viitor durabil. Pentru implementarea sistemului de agricultură durabilă, este necesară o muncă a întregii societăți, un vast program de cercetare, învățământ, extensie, educație, care să cuprindă fermierul, dar și întreg publicul larg, producătorii din alte sectoare, distribuitori, personalități decizionale pentru profitabilitatea fermierilor, dar și a urmărilor benefice a societății, după cum afirma și Budoi și Penescu în anul 1996. Sistemele de agricultură au evoluat de-a lungul timpului, astfel că prin procesele înregistrate în domeniul mecanizării se poate practica și o altă variantă de lucrare a solului, care elimină arătura și care să corespundă cerințelor plantelor de cultură fără să aducă prejudicii majore mediului înconjurător. La secie de aturdă avem în dotare mașini și utilaje performante cu care putem aplica tehnologiile neconvenționale. În imagine este prezentat plugul, cizelul, discul greu și în ultima imagine semănătoarea Gaspardo Directa, cu care am realizat semănatul grâului direct în resturile vegetale ale culturii anterioare, în cazul de față soia. La alegerea sistemului neconvențional trebuie să ținem cont de însușirile tehnologice ale solului, dependente în mare măsură de textură, umiditate, structura, conținut în humus, a cationilor absorbiți în complex, panta și expoziția terenului, dar și condițiile de macro și microclimă. O condiție importantă pentru ca sistemele neconvenționale să reușească o constituie structura stabilă a solului, precipitații suficiente, aerare corespunzătoare și temperatura solului suficient de ridicată. O structură stabilă se formează cel mai ușor pe soluri luto-argiloase, lutoase și lutonisipoase, cu un conținut ridicat de humus. Solurile grele, cu conținut ridicat de argilă și scăzut de materie organică, cu drenaj defectuos, activitate biologică redusă, structură slab dezvoltată și compactabile, nu se pretează la prelucrarea minimă, în acest caz fiind necesare lucrări regulate de afânare adâncă. În cazul semănatului direct, pe astfel de soluri, există pericolul ca sămânța să rămână descoperită, neexistând suficient sol mărunt pentru acoperire. Solurile nisipoase și sărace în humus, cu activitate biologică redusă, structură labilă, formează ușor la suprafață un strat de măl. Acestea au nevoie de cantități mari de resturi organice, îngrășăminte, amendamente incorporate în sol. La astfel de soluri, arătura prezintă unele avantaje în comparație cu sistemele neconvenționale. Solurile cu nivelul ridicat al apei freatice, care sunt expuse des inundațiilor, sau cele care au aproape de suprafața solului o densitate aparentă mare, orizont impermeabil pentru apă și rădăcini, necesită efectuarea de lucrări de ameliorare, primele având nevoie de coborârea nivelului pânzei freatice, iar solurile compacte necesitând afânări adânci. Sistemele neconvenționale se pot aplica pe aceste soluri doar dacă se ia în considerare scăderea producției cu până la 20%. Se cunoaște faptul că fiecare plantă are un consum specific de apă și elemente nutritive. După recoltarea plantelor mari consumatoare de apă, cum este lucerna, solul rămâne uscat, de aceea este necesar să treacă un timp mai îndelungat până ca rezerva de apă din sol să se refacă. În acest caz, nu se va cultiva grâu de toamnă după lucernă, ci se va cultiva în primăvară porumb. Consumul de substanțe nutritive este diferit. Floarea soarelui, cartoful, sfecla de zahăr consumă mult potasiu, drept urmare trebuie să alterneze cu cerealele păioase, a căror consum de potasiu este mai mic. Leguminoasele, prin simbioza cu bacteriile din genul Rhizobium, lasă în sol cantități mari de azot, fiind o bună premergătoare pentru grâul de toamnă, care este mare consumator de azot. Fosforul din compuși greu solubil este folosit de ovăz și muștar, pe când grâul și fasolea preferă substanțele ușor solubile.
Plantele diferă și prin adâncimea la care sistemul radicular explorează stratul de sol. Sunt plante care au sistemul radicular care pătrunde mai adânc în sol, și aici ne referim la lucernă, floarea soarelui, porumb, dar și plante care au sistemul radicular mai puțin dezvoltat, grâu, orz, secar, ovăz, floare, fasolea și cartoful, dar explorează solul pe o adâncime mai mică. Pentru evitarea epuizării rezervei de substanțe nutritive din sol, este necesară și o rotație a rădăcinilor, aceasta realizându-se prin evitarea cultivării pe o perioadă de mai mulți ani a aceeași plante, dar și prin alternarea în cultura plantelor cu înrădăcinare mai superficială cu plante cu înrădăcinare mai profundă. Acesta fiind și un mijloc de prevenire și combatere a eroziunii solului pe terenurile în pantă. În imagine se poate observa rotația culturilor practicată la Sicidea turda, grâu sau cereale poioase, soia și porumb. Monocultura grâului favorizează înmulțirea agenților de dăunare, înmulțirea burienilor, în special avena, matricaria, sinapis, salpii, papaver, centaurea, cirsium și adonis, dar și a dăunătorilor, cum este cazul lema, oscinela, agriotes, origaster, Haplotripis, Sizapis, Graminus, adică aici intră un complex mai mare de afide și păduchi. Monocultura favorizează și mulțirea bolilor. Blumeria, Septoria, Puccinia graminis, Striformis, Ustilago nuda, dar și piticirea grâului Barlow Yellow Duck. Importanța fertilizării grâului este foarte importantă. Pe piață sunt puse la dispoziția cultivatorilor produse care le permit să realizeze fertilizarea în toate fazele de dezvoltare a cerealelor păioase, atât în toamnă la semănat, cât și în diferite faze de dezvoltare a culturii. Prețul de achiziție a fertilizanților fiind destul de ridicat, se preferă din motive economice reducerea dozelor de îngrășăminte la grâu, ceea ce duce implicit la realizarea unor producții scăzute din punct de vedere cantitativ și calitativ. Grâul de toamnă reacționează pozitiv la aplicarea îngrășămintelor, având capacitatea valorificării economice a îngrășămintelor organice, dar și a îngrășămintelor minerale. Grâul de toamnă consumă pentru realizarea recoltei cantități mici de elemente nutritive. Pentru 100 kg boabe și paie extrage din sol 2,5 kg azot, 1,5 kg fosfor și 3,5 kg potasiu. Bineînțeles, consumul de elemente nutritive diferă în funcție de soiul de grâu cultivat. Cea mai mare parte din azot și fosfor rămâne în semințe, iar potasiu rămâne în paie. Deși grâul are un consum redus de elemente nutritive, este pretențios la fertilizare datorită faptului că sistemul radicular este mai slab dezvoltat și puterea de solubilizare este mai slabă, solubilizarea nutrienților din sol. În perioada de toamnă, consumul este ridicat de substanțe nutritive și este determinat de formarea aparatului radicular, înfrățirea plantelor și acumularea rezervelor necesare pentru trecerea peste iarnă. Primăvara de vreme în sol găsesc elemente solubile în cantități reduse, datorită unei mineralizări slabe a substanței organice, iar grâul de toamnă trebuie să găsească cantitatea de nutrienți necesară pornirii în vegetație. Prima fertilizare aplicată concomitent cu semănatul asigură desimea corespunzătoare plantelor la răsărire și influențează favorabil pornirea în vegetație a culturii. O cantitate insuficientă de elemente nutritive existente în sol la intrarea în iarnă se răsfrânge asupra întregii perioade de vegetație a grâului, ceea ce în final determină producții scăzute. În ultimii ani, în țară la noi, s-a înregistrat la culturile agricole o accentată carență de sol, concretizată prin creșterea azotului solubil din plante și încetinirea sintezei substanțelor proteice. În boabele de grâu crește conținutul de acid aspartic și scade conținutul celorlalți aminoacizi esențiali. Fertilizarea cu sulf în cantități insuficiente duce la scăderea calității de panificație a grâului, sulful influențând direct compoziția proteinelor din bob. În urma cercetărilor realizate de specialiști în domeniu, s-a ajuns la concluzia că pagubele aduse culturilor datorită carenței în sulf sunt mai ridicate decât pagubele provocate de carența în azot. Fertilizarea cu îngrășământ NPK plus sulf este esențială în nutriția grâului, datorită faptului că plantele au nevoie de o cantitate de sulf egală cu a fosforului. Prezența sulfului este deosebit de importantă, activând o parte din procesele enzimatice și este component al vitaminei A.
Fiind un element solubil în sol, ca și azotul, sulful se spală ușor din straturile superioare, mai ales în cazul solurilor nisipoase. În majoritatea cazurilor se acumulează în straturile din profunzime, la care sistemul radicular al grâului nu are acces și de unde sulfații solubili sunt absorbiți de oxizii de fier și aluminiu. Carența sulfului duce la încetinirea creșterii plantelor și îngălbenirea frunzelor tinere, fiind necesare măsuri de corectare prin aplicarea fertilizanților minerali care să conțină și sulf. Influența acestui tip de îngrășământ NPK plus sulf, în comparație cu îngrășămintele complexe NPK și nitrocalcar, s-a studiat și la Secii de Atur, dar într-un lot demonstrativ în perioada 2014-2015, grâu reacționând eficient la aplicarea îngrășămintelor care conțin și sulf. Unitatea Secie de Aturda este situată în vestul Câmpiei Transilvaniei, având un relief deluros în proporție dominantă cu 71% și specific prin dealuri joase de podiș, cu expoziții și inclinații diferite într-un stadiu avansat de eroziune. Solurile dominante sunt reprezentate prin tipurile de faioziom argilo-iluvial vertic, mai sunt întâlnite și faioziomuri gleizate, pseudogleizate, salinizate, soluri halomorfe pe văi. Experiența cu sistemele de lucrare a solului pe care o voi prezenta astăzi a fost amplasată pe un tip de sol faioziom argilo-iluvial vertic, având însușirile următoare: pH-ul în jur de 7, humus 3,4, azot total 0,226%, fosfor 73 părți per milion, iar potasiu 295 părți per milion, determinate pe adâncimea 0,30 cm. Acest tip de sol prezintă posibilități de tasare rapidă la trecerea unor utilaje agricole de dimensiuni mari sau când se lucrează mecanic în condiții de umiditate ridicată. Scopul cercetărilor este să evidențiem prin comparație cu sistemul convențional eficacitatea sistemelor neconvenționale de lucrare a solului la cultura grâului în rotația soia-grâu-porumb din perspectiva implicațiilor tehnologice și economice. Metoda de amplasare a experienței este metoda parcelelor subdivizate cu 2 repetiții. Materialul biologic reprezentat de soiul de grâu de toamnă Andrada, creație Secie de Aturda, semănatul realizat în toate cele 4 variante de lucrare a solului cu semănătoarea Gaspardo directa, la 550 babe germinabile pe metru pătrat și 18 cm distanța între rânduri. Bineînțeles că s-a folosit sămânță certificată și tratată. Factorii experimentali sunt reprezentați de sistemul de lucrare a solului cu 4 graduări, cu plug, cu cizel, cu disc și varianta cu semănat direct. Nivelul de fertilizare este în cantități moderate. Fertilizarea de bază cu 300 kg pe hectar îngrășământ NPK 16-16-16 plus o fertilizare suplimentară la graduarea a doua, primăvara la reluarea vegetației cu 150 kg nitrocalcar. După cum puteți vedea, nivelul de fertilizare este în doze moderate. Factorul C reprezentat de anii de cultură, respectiv condițiile climatice din perioada 2014-2023. Regimul la Secie de Aturda în perioada celor 10 ani de experimentare. Dacă ne raportăm la media pe 65 de ani, care este de 9,2 grade Celsius, se poate observa că la nivelul județului, temperaturile medii măsurate la stația meteorologică Turda au avut tendințe crescătoare de la un an la altul, iar cei 10 ani de experimentare nu fac excepții. Apa reprezintă un element de mare importanță pentru plante, fără de care acestea nu își pot desfășura vegetația și care provine cea mai mare măsură din precipitații atmosferice căzute sub diferite forme. Media multianuală a precipitațiilor este de 532,4 mm. La nivelul zonei Turda se constată o distribuție neuniformă a cantităților de precipitații. După perioade de secetă prelungită au urmat ploi torențiale, uneori însoțite de vânturi puternice și chiar grindină. Combaterea burienilor în cultura grâului s-a realizat cu un produs sistemic pe bază de 2 substanțe active, și anume Broadway-Star în doză de 260 grame pe hectar plus un adjuvant. Controlul bolilor și dăunătorilor s-a asigurat atât preventiv cât și curativ. Preventiv prin respectarea măsurilor de combatere integrată și curativ prin efectuarea tratamentelor pe vegetație în 3 fenofaze. La sfârșit înfrățit cu Falcon Pro și Apis, în fenofaza de burduf Evolus,
iar la sfârșitul înfloritului cu fungicidul Nativo Pro pentru protecția la spic. Rezultate din experiențele cu sisteme de lucrare a solului. Foarte pe scurt voi prezenta influența sistemului de lucrare în realizarea producției. După cum se poate observa, diferențele între cele 4 sisteme de lucrare a solului sunt cuprinse între 56 și 231 kg per hectar. Diferențele nu sunt foarte mari, totuși sistemul minim tillage, varianta DIS și no-till se pare că influențează negativ producția medie la grâu obținută în cei 10 ani experimentali. În ceea ce privește nivelul de fertilizare, 238 de kg per hectar este sporul de producție care îl aduce fertilizarea suplimentară aplicată grâului în primăvară. Condițiile climatice prezintă cea mai mare influență asupra producției de grâu. Din cei 10 ani experimentali, 5 ani au influențat pozitiv producția de grâu, iar negativ anii 2020, 2021 și 2020 cu influențe negative asupra producției. Cea mai mare diferență de producție față de media anilor s-a înregistrat în anul 2022, un an foarte dificil din punct de vedere al condițiilor climatice și diferența de producție a fost de 2343 kg pe hectar. Calitatea producției în cei 10 ani de experimentare se poate observa cel mai mare conținut de gluten în sistemul clasic 22,5%, sistemul clasic fiind și cea mai mare producție realizată în cei 10 ani experimentali. De asemenea, masa hectolitrică și indicele zelenii tot în această variantă de prelucrare a solului cu plugul. Cea mai mică producție a fost realizată în varianta minimum tillage cu disc, dar aici, în această variantă, s-a înregistrat cel mai ridicat conținut în proteină de 11,9%, cunoscându-se corelația negativă între gluten și proteină, ceea ce s-a confirmat și în acest caz. În ceea ce privește influența sistemului de lucrare asupra consumului de motorină, acesta s-a calculat pe baza producției, litri consumați la hectar și consumul de motorină, litri per tonă. Se poate observa efectul benefic al aplicării sistemului no-till, în care s-a realizat un consum de combustibil de doar 63,74% comparativ cu sistemul clasic la care a fost luat ca și martor de 100%. Influența sistemului de lucrare asupra eficienței economice s-a stabilit ținând cont de următorii indicatori economici: producția principală, kilograme pe hectar, valoarea producției principale, cheltuielile totale, costul unitar lei pe tonă, profitul lei pe hectar, profitul euro pe hectar și profitul raportat la sută. Cel mai mare profit s-a realizat în sistemul no-till, 129,47%, cu în euro 1110 în sistemul no-till. Cel mai redus profit s-a realizat în varianta minimum tillage, varianta disc, 825,62 euro pe hectar, având un profit de 96,29%. Atât no-till cât și minimum till varianta Cizel au depășit valoarea de 100%. Transformarea s-a realizat la un preț mediu de valorificare a grâului pentru perioada 2014-2023 de 0,9 lei per kilogram. Costul tehnologic a fost calculat pe baza consumului de motorină la un preț mediu pentru această perioadă. Cheltuielile totale sunt calculate ca valori medii pe 10 ani în toate variantele tehnologice, iar transformarea în euro s-a realizat la o valoare medie acestuia, 1 euro fiind de 4 lei. Câteva concluzii privind experiențele cu sisteme de lucrare a solului de la SCDA Turda. Aceste experiențe pot fi împărțite în 3 grupe. Lucrarea cu plug, plough tillage numit și sistem clasic de lucrare a solului, care constă în efectuarea arăturii cu plugul cu cormană și pregătirea ulterioară a unui pad germinativ. Sistemul cu lucrări minime, minimum tillage sau surface tillage, caracterizat prin lucrarea solului cu unelte fără întoarcerea brazdei și incorporarea parțială a resturilor vegetale.
și sistemul de culturi fără lucrări, no-till, care constă în utilizarea unui sistem special de mașini adaptate pentru semănat direct în miriște. Sistemul de lucrări de conservare a solului este un concept larg, caracterizat prin eliminarea răturii cu întoarcerea brazdelor, total sau un număr de minim 3 ani, menținerea la suprafața solului a resturilor vegetale, total sau cel puțin 30% și reducerea numărului de lucrări. Sistemul cu lucrări minime ale solului este numit sistemul cu mulci, minimum till sau mulci tilici și are următoarele caracteristici principale. Lucrarea de bază se face cu unelte fără întoarcerea brazdei. În anumite situații, totuși, este admis o arătură cu întoarcerea brazdei odată la 3-5 ani. Presupune un număr redus de lucrări ale solului în comparație cu sistemul clasic. Resturile vegetale tocate înainte de efectuarea lucrării de bază sunt încorporate superficial sau parțial, rămânând 30-60% la suprafața solului, aceasta fiind și o cerință obligatorie pentru acest sistem. Solul poate fi lucrat oricând în intervalul de timp de la recoltarea plantei premergătoare până la semănat cu unelte care încorporează parțial resturile vegetale. Bineînțeles că sistemul de lucrare a solului prezintă atât avantaje cât și dezavantaje. Lucrările de conservare are avantajul că prezintă un număr mai mic de treceri pe teren, se reduce riscul de a distruge cultura, nu se aduc la suprafață orizonturi bogate în argilă, materia organică se acumulează în straturile superficiale, asigurându-se astfel o structurare mai bună a solului. Semințele de buruieni nu mai sunt încorporate în profunzime, formând o rezervă. Sistemul de lucrări de conservare prezintă și dezavantaje, cum ar fi creșterea infestării cu buruieni perene în special, reducerea porozității solului fiind afectate schimburile de gaze cu consecințe negative în activitatea biologică, este împiedicată dezvoltarea rădăcinilor, sistemul radicular al culturilor rămânând mai superficial. Cultura de grâu de toamnă reacționează favorabil la sistemul de agricultură conservativ no-till, cu semănatul grâului direct în teren neprelucrat și păstrarea după recoltare a cel puțin 30% din resturile vegetale pe suprafața solului, formând mulciul vegetal. Acestea contribuind la reducerea gradului de îmburienare a culturii. Bibliografia selectivă care a contribuit la realizarea acestei prezentări. Cunoașterea evoluțiilor științifice în agricultură permit alegerea tehnologiilor care să corespundă cerințelor producătorilor și consumatorilor. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenție. Vă mulțumim mult pentru prezentare, o prezentare perfectă din toate punctele de vedere. Aș putea să vă ascult până mâine. Aveți și o voce așa foarte plăcută și prezentarea a fost foarte frumoasă și cu cap și coadă, astfel încât tinerii noștri cercetători pot să învețe cum să organizeze o experiență de la început și până la rezultatele finale, inclusiv eficiența economică, care este cea mai importantă până la urmă. Vă mulțumesc din tot sufletul că ați acceptat așa de pe o zi pe alta să prezentați acest curs atât de frumos și dacă mai aveți propuneri pentru următoarele cursuri, le aștept cu mare drag. Vă mulțumesc! Mulțumesc! Următorul curs este tehnologia de producere a semințelor de grâu și prezintă domnul director științific, dr. inginer Florin Rusu de la SCDA Turda, căruia îi mulțumesc din tot sufletul că a acceptat invitația de ieri până astăzi să prezinte acest curs. Vă mulțumesc mult și așteptăm să share-uiți ecranul. Se vede? Se vede? Da, se vede primul slide. Poate că ar fi bine să dați slideshow. O secundă. A ieșit acum. Da. Acum? Da. Ne vedem? Da. Și ne vedem ne și ne auzim. Da, sigur. Să vedem dacă se derulează, nu? Se derulează, da. Bun. În primul rând, și eu vreau să vă spun un călduros la mulți ani și, de asemenea, îndeplinirea tuturor năzuințelor sau să le spun a realizărilor, să aveți cât mai multe realizări
în toate domeniile, ca să spun așa. În al doilea rând, doamna director, vreau să vă mulțumesc. Probabil că ați, nu probabil, că 100% ați reușit prin temele alese astăzi, cel puțin din punctul meu de vedere, să ridicați valoarea și anume ați ales două aspecte importante. Cred că nu se mai... Bun. Se vede, nu? Da, da, se vede, se aude. Două aspecte importante. Deci, fără a elimina tehnologia de cultivare a grâului în sistemele pe care le-a prezentat colega mea, Felicia Chețan. Deci, grâul hibrid versus soiuri și tehnologia producerii de sămânță la grâu. În ceea ce privește la grâul convențional, nu știu, s-a nimerit așa sau ați vrut dumneavoastră, dar nu, în orice caz ați ales foarte bine. Deci vreau să mă refer în cele ce urmează la tehnologia de producere de sămânță la grâu și în special la grâul convențional. Producerea de sămânță la grâul hibrid este, ca să spun așa, mult mai diferită spre deosebire de producerea de sămânță la grâul convențional, iar cele ce voi prezenta în continuare, cred că sunt utile îndeosebi pentru colegii care lucrează în cercetare și îndeosebi pentru cei care se ocupă de producerea de sămânță din categoriile biologice superioare. Aici mă refer la metodologii folosite în producerea de sămânță din categoriile biologice, sămânța autorului, prebază 1, prebază 2. Și bază, bineînțeles. De la început vreau să vă menționez faptul că o să fac mai mult referire la aspectele teoretice ale procesului de producere de sămânță, dar cu scurte referințe și la aspectele tehnice sau tehnologice. Deci, în primul rând, aș începe cu definiția soiului sau a hibridului, mai nou, cum îmi place mie să-i spun, cel puțin a cultivarului, cultivar care le englobează atât soiul cât și hibridul. Deci poate fi definit ca o populație de plante cultivate ce se deosebește de alte populații de plante cultivate prin particularități individuale, morfologice, fiziologice, genetice și agronomice și care, prin înmulțire sexuată sau vegetativă, își păstrează caracteristicile de distinctibilitate, omogenitate și stabilitate. Distinctibilitatea, omogenitatea și stabilitatea, o să mă refer ulterior la aceste aspecte. Sămânța. Ne-am fi gândit că cea mai spectaculoasă sau o definiție a seminței am putea o găsi într-un tratat de specialitate, dar aceasta o regăsim în nemuritoarele versuri ale poetului Lucian Blaga și am văzut nu odată sămânța mirabilă ce închide în sine suprema putere. Cred că este foarte sugestivă această definiție a seminței. După cum știm cu toții, sămânța ar putea fi considerată ca principalul vector care face legătura dintre realizările din domeniul cercetării, și aici mă refer la ameliorare, și producători și fermieri, ca să spun așa. Sămânța, bineînțeles că se află într-un proces de continuă schimbare și de adaptare la condițiile de mediu local. Deci, de foarte mare importanță este testarea viitoarelor soiuri care urmează a fi extinse în producție. Putem spune că principalii factori care condiționează nivelul producției vegetale sunt factorii biologici, tehnologici, factorii socioeconomici și factorii ecologici, și anume zonarea culturilor. Desigur, după părerea mea, cred că și nu numai a mea, de importanță majoră sunt factorii biologici,
prin soiul cultivat și valoarea culturală a materialului desemănat. Condițiile pe care trebuie să le îndeplinească o sămânță de calitate, aici ne referim în primul rând la valoarea genetică și biologică, deci valoarea soiului cultivat, la puritatea varietală și fizică a materialului biologic care urmează a fi semănat, indicii ridicați, bineînțeles, de germinație, masa 1000 de boabe, masă hectolitrică, bineînțeles și la starea fitosanitară a semințelor utilizate în procesul de înființare a noilor culturi. Deci, am putea spune că alături de însușirile și caracteristicile soiului sau a hibridului ales, un element esențial de îndeplinit în a materialului desemănat este calitatea. Calitatea materialului desemănat. Ori această calitate nu o putem realiza decât în procesul producerii de sămânță. Mai ales în perioada actuală, când se cultivă produse ale unor procese de ameliorare fundamentată științific, soiuri sau hibrizi, deci referindu-ne și la materialul care a fost prezentat de colegul George Toader, grija față de sămânța utilizată este amplificată. Cu toții știm că în perioada actuală cultivăm cred că peste 95% din fermieri cultivă soiuri sau hibrizi, nu mai cultivăm populații locale care nu erau rezultatul unei activități de ameliorare fundamentată științific. Am trecut de această perioadă. Cred că procentul pe care l-am dat de 95% este cam mic. Cred că 99% din fermieri cultivă soiuri sau hibrizi. Deci soiul sau hibridul este constituit dintr-un complex de gene. Dacă asupra acestui complex, care funcționează ca un tot unitar, acționează factorii modificatori, forma respectivă se diminuează. Pentru menținerea permanentă a structurii genetice și a valorii biologice la nivelul inițial al soiurilor sunt necesare cunoașterea bazelor teoretice ale geneticii, ameliorării și producerii de semințe, aplicarea unor metode moderne de selecție conservativă, aplicarea de tehnologii specifice procesului de producere, prelucrare și păstrarea semințelor, controlul în câmp și laborator a purității varietale și a valorii culturale a semințelor. Deci toate aceste etape trebuie să fie incluse în procesul integrat de producere de sămânță. Pe tot parcursul sistemului de producere de sămânță la cerealele păioase se urmărește menținerea caracteristicilor la nivelul inițial, menținerea caracteristicilor soiurilor la nivelul inițial, eliminându-se prin procesele de selecție negativă toate plantele netipice. Acest deziderat se realizează prin procesul de producere de sămânță, proces care durează între 5 și 6 ani. Principalele condiții pe care trebuie să le îndeplinească un soi pentru a fi admis în cultură sunt criteriile de distinctibilitate, uniformitate și stabilitate. Distinctibilitatea, să se diferențieze cel puțin printr-un caracter de celelalte soiuri din colecția de referință, uniformitatea, asemănarea indivizilor din cadrul unui soi, deci toți indivizii care compun soiul fiind o populație de indivizi, să fie foarte asemănători din punct de vedere genetic și morfologic, și stabilitatea, menținerea caracteristicilor specifice soiului de la un an la altul. Și aici, în această schemă, sunt prezentate etapele procesului de producere de sămânță, cu sămânța amelioratorului, sămânța din categoria biologică prebază 1, prebază 2, bază, certificată 1, certificată 2 și, bineînțeles, sămânța care poate fi semănată de către fermieri. În general, sămânța amelioratorului și sămânța de prebază 1, prebază 2
și, putem spune, chiar și bază, sunt categorii biologice care se produc în unitățile de cercetare, ca să spun așa, sau ar trebui să se producă în unitățile de cercetare, iar C1, certificată 1 și certificată 2, de către fermieri specializați în producerea de sămânță. În general, am putea spune că la grâu, și mă refer în special aici la grâu, plantă considerată autogamă, procentul de alogamie nedepășind 4%. După cum știm, polenizarea este anemofilă, deci cu ajutorul vântului. Desigur, în funcție de starea de autogamie, apare ca fiind necesară distanțele de izolare și respectarea cu strictețe a acestor distanțe de izolare, care la grâul comun orzoaică și ovăz, specii la care procentul de alogamie este foarte scăzut, nu trebuie să depășească 4 metri. Cu totul, o situație diferită este la secare și triticale, specii la care procentul de alogamie este peste 10%. La aceste specii, de la triticale și secară, spațiile de izolare sunt mai mari. După cum știm, la triticale este de 4 metri față de alte specii de cereale, 20-50 de metri față de alte soiuri de triticale și secare, iar la secară este de 4 metri față de alte specii de cereale și alte categorii biologice ale aceluiași soi de secară, iar între soiuri diferite și față de triticale, distanțele de izolare ajung la 250 sau chiar 300 de metri. Aceste distanțe de izolare, și mă refer aici la grâu, în special la grâu acum, trebuie să le avem și să le avem în vedere și să păstrăm aceste distanțe de izolare datorită nu atât posibilelor impurificări biologice prin polenizări străine, cât a prevenirilor impurificărilor biologice care s-ar datora migrărilor de gene prin impurificări mecanice sau chiar a animalele care se pot deplasa de la o solă la alta, iar nerespectând distanțele de izolare de minim 4 metri, de exemplu, la grâu, între soiuri diferite, s-ar putea produce prin impurificări mecanice, v-am spus, chiar și prin deplasarea animalelor care ar putea duce boabe de la un soi la altul. Principalele tipuri de cultivare la cerealele păioase și care sunt cele mai utilizate în momentul de față sunt la grâu este soiul pur, constituit din indivizi cu genotipuri similare, linii care nu diferă pregnant din punct de vedere genetic. Deci, în momentul actual, cele mai folosite cultivare pe plan mondial sunt soiurile pure. Bineînțeles, au existat tendințe și preocupări și în extinderea în cultură a soiurilor multiliniale, soiuri constituite din mai multe linii, care erau deosebite doar în ceea ce privește diferența la diferiți agenți patogeni. Deci, din punct de vedere morfologic, erau foarte asemănătoare, dar se deosebeau în ceea ce privește rezistența la anumite rase ale agenților patogeni. Procesul de producere de sămânță la aceste cultivare era destul de complex, fiecare linie trebuia mulțită separat și destul de repede s-a renunțat la aceste cultivare. Cultivarul linie pură
s-a trecut și de la acest cultivar, este constituit din indivizi cu genotipul identic. De obicei, cultivarele de tip linie pură au un procent foarte mare de homozigoție și au o sensibilitate destul de mare la acțiunea diferiților agenți patogeni și aici mă refer în special la boli. Bineînțeles că s-a trecut și de la utilizarea în producția cultivarelor de tip populație locală. Normal că acum toate soiurile sunt rezultatul unui proces de ameliorare. Amestecul de cultivare, amestecul mecanic se putea realiza prin amestecarea a 2 sau 3 cultivare identice din punct de vedere al perioadei de vegetație. Nu puteam să amestecăm 2 sau 3 cultivare care aveau o perioadă de vegetație diferite, nu mai puteam recolta, deci care erau identice ca perioadă de vegetație, iar procesul de dar aveau calități diferite și rezistența la factorii biotici și abiotici era diferențiată, deci aveau o stabilitate destul de pronunțată, ca să spun așa, iar procesul de producere de sămânță presupunea ca fiecare cultivar să fie menținut separat sau înmulțit separat, după care se făcea amestecul mecanic. Și bineînțeles, și nu în ultimul rând, cultivarul hibrid, care hibrizii F1 au o structură genetică omogenă, indivizii fiind în proporție de 100% heterozigoți. Desigur, procesul de producere a seminței hibride a fost prezentat de colegul meu, George Toader, care a prezentat oarecum superioritatea hibrizilor față de a soiurilor. Nu vreau să mai insist asupra acestei probleme, vreau doar să... Am avut și niște discuții anterioare cu el privind hibrizii la grâu. Da, într-adevăr, există un trend în extinderea hibrizilor de grâu, dar, după cum spuneam, procesul de producere de sămânță este destul de complicat. Costul seminței hibride și faptul că nu sunt diferențe extraordinar de producție între grâul hibrid și grâul convențional sau soiul. Deci, chiar dacă s-au făcut progrese în ameliorarea grâului hibrid, să nu credeți că ameliorarea grâului convențional a rămas undeva în spate. De fapt, grâul hibrid presupune utilizarea ca forme parentale a unor soiuri, da? Sau linii, da? Soiuri să le spunem, care sunt foarte performante. Că nu am putea să avem un hibrid de grâu performant din linii de grâu care au o capacitate de producție scăzută, care au, ca să spun așa, rezistență redusă la boli, deci care au indici calitative inferiori, deci și materialul parental, adică formele parentale trebuie să fie superioare din punct de vedere al valorii, dar în continuare nu vreau să mă opresc prea mult asupra grâului hibrid. Da, într-adevăr, chiar și noi la stațiune am avut experiențe cu grâu hibrid și într-adevăr are o capacitate extraordinară de înfrățire, mergând cu cantități reduse de sămânță, până în 100 de kilograme. Sunt companii care indică și chiar 60 de kilograme de sămânță la hectar. Capacitatea de înfrățire este extraordinară. Am văzut chiar și eu în câmp
unde aveam amplasat experiențele cu grâul hibrid. Dacă în primăvară erau numai aici colo câte o plantă, deci vorbeam cu colega de la Ameliorare Grâu, cu Rozalia Cadar, că nu știu ce producție o să aibă. Da, în urma înfrățirii și când a venit proba cântarului, producțiile au fost surprinzătoare, au fost de peste 9.000 de kilograme la hectar în sistem experimental, repet. Factorii care ar putea modifica structura genetică a populațiilor și a soiurilor, iată de ce este important procesul de producere de sămânță. Acești factori ar putea fi împărțiți în factori obiectivi, deci mutațiile. Cu toții știm că populațiile de plante și inclusiv soiurile sunt expuse fenomenului de mutații naturale, mutații care pot afecta structura genetică a unui soi, migrația de gene întârziată, deci pot să apară fenomenele de segregare în urma încrucișării a hibridării între două linii sau hibridării necesare în procesul de ameliorare pentru a crea variabilitate, poate să apară fenomenul de segregare întârziată, deci apariția unor gene care să se manifeste în generațiile mai tardive. Vorbesc aici chiar după ce soiul a fost lansat în producție, prin F10, chiar F12, chiar și mai târziu pot să apară. Selecția naturală, deci cu toții știm că soiurile sunt supuse fenomenului de selecție naturală, nu întotdeauna indivizii care sunt avantajați de selecția naturală sunt și cei mai productivi, deci în general selecția naturală avantajează acei indivizi care sunt mai bine adaptați, dar nu neapărat aceștia sunt și cei mai productivi. Driftul genetic care poate apăra din greșeli de eșantionaj, deci în alegerea plantelor elită. Și factorii subiectivi, selecția artificială utilizată în producerea de sămânță, deci exact cum vă spuneam, cei care fac producerea de sămânță trebuie să cunoască foarte bine soiul pentru a alege cât mai bine plantele elite care în continuare vor susține tot procesul de producere de sămânță, impurificările biologice care la grâu se pot datora în anumite condiții climatice, polenizărilor prin nerespectarea distanțelor de izolare pe care le-am menționat anterior, și mai ales în condiții de secetă, când florile pot rămâne mai mult timp deschise, poate să apară acest fenomen de impurificare biologică, fenomen care poate fi total combătut prin respectarea distanțelor de izolare. Și factorii tehnologici, nu în ultimul rând, amestecurile mecanice, care pot să apară am scris aici numai la recoltare, dar pot să apară și la semănat, la transport, la recoltare, bineînțeles, curățirea combinelor și la procesul de condiționare, curățirea fluxului tehnologic când se trece de la un soi la altul sau chiar de la o specie la alta. Aspect foarte, foarte important care, din păcate, nu este respectat de către toți producătorii de sămânță care vin și ne pun pe piața semințelor, nu mai spun ce. Ameliorarea. De fapt, am putea spune că procesul de producere de sămânță sau obiectivul principal al procesului de producere de sămânță este menținerea valorii inițiale a cultivarelor.
Deci dacă producerea de sămânță este o ameliorare conservativă de menținere, ameliorarea putem să o privim ca un proces de creare a variabilității. Creare a variabilității, iar prin procesul de producere de sămânță menținem această variabilitate la nivelul inițial. Câteva din obiectivele producerii de sămânță: menținerea structurii genetice, starea fitosanitară, asigurarea necesarului de sămânță, menținerea însușirilor calitative, a însușirilor adaptative, a capacității de producție, a valorii culturale și a tipicității soiului. Aici, cred că nu interesează aceste aspecte, interesează mai mult pe amelioratori. Sunt etapele care trebuie să îndeplinite în omologarea unui soi, și anume testul DUS de distinctivitate, uniformitate, stabilitate și testul VAU a valorii agronomice utile. Deci soiul nou lansat trebuie să depășească soiul martor cu minim 5%. Desigur, noi ne dorim ca întotdeauna soiurile noi lansate în producție să depășească soiul martor cu cel puțin 10%. Atât din punct de vedere al producției fizice, cât și din punct de vedere al calității. Referitor la perioada de obținere a unui soi, spunea colegul George Toarder că durata de obținere a unui soi poate să ajungă până la peste 10 ani. Într-adevăr, așa e, poate dura obținerea unui soi între 8 și 10 ani, dar având în vedere că și hibrizii sunt obținuți tot din linii care sunt rezultatul unui proces de ameliorare, nu cred că obținerea hibrizilor, dacă punem și această perioadă, perioada de obținere a hibrizilor durează doar 5-6 ani. Deci nu. Deci și liniile de grâu trebuie să ai liniile de grâu, linii care sunt supuse și ele procesului de obținere și ele durează, obținerea unei linii durează cel puțin 5-6 ani. Doar prin implementarea măsurilor de biotehnologie, acest proces ar putea fi scurtat și mă refer aici prin metodele biotehnologice la grâu, metoda ZEA, da? Metodă care ar putea duce la obținerea liniilor de grâu, a liniilor cu un procent ridicat de homozigoție în doar 5 ani. 5-6 ani. Deci se scurtează mult procesul de obținere a liniilor homozigote. Principalele tipuri de selecție folosite în în producerea de sămânță sunt selecția în masă negativă, selecția în masă pozitivă, selecția individuală după metoda pedigree, selecția individuală simplă cu o singură alegere și selecția individuală repetată cu 2 alegeri. Selecția în masă negativă se folosește mai ales în loturile de producere de sămânță și constă în îndepărtarea tuturor plantelor netipice. Selecția masă pozitivă este alegerea elitelor. Deci întotdeauna vom alege doar acele elite care corespund caracteristicilor soiului. Selecția individuală după metoda pedigree este o selecție care durează de obicei 3 ani, așa. Și se folosește mai ales în producerea de sămânță a soiurilor cu un grad de omogenitate mai scăzut. Deci soiuri care au un caracter polimorf, cu un polimorfism mai ridicat. Selecția individuală
cu o singură alegere și selecția individuală repetată cu două alegeri, metodă pe care noi, SCDA Turda, o folosește în procesul de producere de sămânță din categoria biologică sămânța autorului. Iată etapele de producere de sămânță la grâu, conform schemei, câmpul de alegere al elitelor, câmp care se poate înființa special sau putem apela la câmpurile de producere de sămânță din categoria biologică prebază 2 și bază. Aici trebuie să fim foarte atenți la numărul de plante elită pe care le extragem pentru a nu produce acel drift genetic, astfel încât soiul să nu schimbe în timp prin selecția pe care noi o facem însușirile, semănarea, prelucrarea individuală a acestor elite și semănatul în anul următor în câmpul de producere a semințelor a descendenței D1, după metoda un spic pe rând. Distanța de semănat, rândurile au lungimea de 1 metru, distanța de semănat între rânduri este de 30 de centimetri, se seamănă cu semănători speciale de la Wintersteiger, dar aici chiar și SCDA Turda a produs foloseam în trecut o semănătoare care avea cam același principiu cu semănătoarea de la Wintersteiger, semănam elitele. Acum în momentul de față semănăm cu semănătoarea Wintersteiger sau anumite completări la semănat le facem manual. Deci semănăm elitele manual. În aceste câmpuri se face o selecție în masă pozitivă, deci alegem numai acele descendențe care corespund soiului. Descendențele netipice sunt eliminate înaintea procesului de recoltare, iar descendențele tipice sunt recoltate împreună și constituie nucleul de sămânță autorului, de la care pornește întreg procesul de producere de sămânță. Aici mai vine o completare. Deci dacă soiurile aflate în procesul de producere de sămânță sunt mai neuniforme, au un caracter mai polimorf, am putea să mai înființăm încă un câmp de descendențe de 2, metodologie pe care și noi am adoptat-o la SCDA Turda, deci descendențele D1 care au fost reținute în câmpul de descendențe sunt recoltate în mod separat, sunt prelucrate în mod separat și vom semăna un câmp de descendențe D2, adică sunt parcele semănat cu lungimea între 7 și 10 metri pătrați, separate între ele. Desigur, în aceste descendențe de 2 facem lucrări de selecție în masă negativă, eliminăm toate descendențele care nu sunt netipice, iar descendențele rămase sunt recoltate împreună și constituie nucleul de sămânță a autorului, care, bineînțeles, va fi folosit la câmpul de prebază 1. Iată că procesul de producere de sămânță este destul de complicat, iată pe undeva și faptul că sămânța are alt preț, undeva acest preț de producere de sămânță se regăsește în sămânță, deoarece procesul necesită lucrări speciale. Bineînțeles, nu o să fac o referință foarte mare foarte în detaliu la lucrările tehnologice, vreau doar să subliniez faptul că toate lucrările tehnologice trebuie aplicate la superlativ, cu respectarea, cu strictețea a rotației de minim 3 ani, a tehnologiilor de fertilizare. Vreau doar să subliniez lucrarea specifică loturilor de producere de sămânță, și anume purificatul biologic. Menționez faptul că orice sămânță care pleacă de la SCDA Turda, sămânță de grâu, toate loturile de producere de sămânță la grâu sunt supuse proceselor de purificare biologică, lucrări care necesită
costă cheltuieli destul de mari. Vă dați seama, la loturi din categoria biologică bază sau prebază 2 de undeva între 40-60 de hectare, forța de muncă necesară pentru a efectua aceste operațiuni de purificare biologică. Numai după ce aceste loturi au fost verificate de către inspectorii teritoriali de controlul calității semințelor și a materialului săditor și au îndeplinit toate cerințele din punct de vedere al purității varietale, numai după ce inspectorii aprobatori ne-au dat verdictul, numai atunci intrăm și putem pune pe piață la vânzare sămânța din lotul respectiv. Bineînțeles că se iau probe și după procesul de condiționare. O schemă a fluxului tehnologic de condiționare a semințelor de grâu, după recoltare, ce operațiuni urmează. Nu o să mă refer la acest aspect, de fapt nu face, cred că, obiectivul acestui curs, dar vreau să menționez că acest aspect de condiționare a semințelor este deosebit de important. O parte din impurificările mecanice pot fi realizate în procesul de condiționare, iar cel mai important, în procesul de condiționare putem să reducem sau să pierdem o parte din valoarea culturală a semințelor prin păstrare necorespunzătoare, prin condiționarea necorespunzătoare, adică pot să apară fenomene de vătămare a semințelor, care nu prea apar la grâu, dar trebuie să le avem în vedere. Sublinia și colegul George Toader că sămânța hibridă, o atenție deosebită la sămânța hibridă ar da-o fermierii mari. Eu vreau să spun că, da, într-adevăr e așa, dar eu cunosc chiar și fermieri care lucrează suprafețe mai mici de teren, care acordă o atenție deosebită factorului sămânță și care utilizează chiar și sămânță hibridă de grâu sau de orz. Totuși, după toate semnalele pe care le avem în România, și nu numai în România, pe plan european, ar putea spune, viitorul producerii de sămânță la cereale apare destul și la cerealele păioase apare destul de incert. Fermierii sunt din ce în ce nu mai sunt dispuși să investească în factorul sămânță, având în vedere că această sămânță o pot utiliza de la an la an, în cazul soiurilor, bineînțeles. Deci aceste semnale nu au fost atrase la nivel european încă de vreo 10 ani, încă în urmă cu 10 ani. Și mai apare încă o problemă, că recent nu s-au înregistrat creșteri foarte importante în ceea ce privește producția și calitatea la nivelul creațiilor. Deci nu s-au obținut producții spectaculoase. Chiar și la hibrizi am văzut producțiile prezentate de colegul George Toader, erau undeva între 8 și 10 tone. Ei, și la soiuri vorbim de producții de 8-10 tone, chiar peste 10 tone, știm cu toții, s-au realizat la grâu chiar și producții de peste 15 tone la hectar, grâu, soiuri convenționale, bineînțeles, cu tehnologia necesară. Deci aceste realizări nu sunt foarte spectaculoase, pe când în sămânța la porumb, diferența între producția hibrizilor de porumb comparativ cu a formelor parentale este mult mai mare ca și la grâu. La grâu, dacă soiurile parentale aveau producții undeva de 6-7 tone, iată că la hibrizi producțiile au crescut undeva la 8-9 tone și desigur sunt și soiuri de grâu foarte performante. Iar reducerea subvențiilor din agricultură
duce, de fapt, și la ceea ce prezentam, la refuzul fermierilor de a investi în factorul sămânță. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vreau să vă spun că SCDA Turda vă așteaptă oricând și ca rezultate noi în ceea ce privește ameliorarea, ca să fac referință la ameliorare, nu numai la ameliorare, deci rezultatele noi în ceea ce privește producerea de sămânță. Avem un soi nou omologat, un soi de grâu de primăvară, Peleacul, care se poate găsi încă din anul acesta, din primăvara acestui an, în oferta de semințe. Avem două soiuri de orsoaică de primăvară, Ioana și Dumbrăvița, care vor intra în procesul de producere de sămânță și se vor regăsi, cred că de la anul viitor. Avem un soi de grâu de toamnă, care va fi omologat la ședința Comisiei de Omologare din acest an, din anul 2025 și cred că nu greșesc, două soiuri de soia care vor fi omologate de asemenea în acest an. Probabil și un hibrid de porumb. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Dacă sunt ceva întrebări. Și noi vă mulțumim foarte mult pentru prezentare, a fost foarte complexă și frumoasă și pe înțelesul tuturor. Vă felicităm pentru toate rezultatele pe care le obțineți la SCDA Turda, sunt impresionante și vă mulțumim din tot sufletul că ați fost alături de noi încă din 2019, de când am devenit eu director și ne-ați primit cu atâta căldură în vizită ca să vedem rezultatele dumneavoastră. Da, într-adevăr, sămânța este capsula vieții pentru generațiile viitoare, iar aș putea spune că pentru fermieri sămânța este resursa inițială pentru producții cât mai mari și de calitate superioară. În schimb, pentru noi, pentru cercetători și pentru tinerii care încep să lucreze în cercetarea agricolă, sămânța, am învățat și eu ceva de la o conferință din 2018 când am fost în New York să prezint un proiect la care eram director, BioSteam. Acolo a venit un cercetător orb care a prezentat o pledoarie extraordinar de frumoasă despre sămânță ca idee pentru cercetători. Adică pledoaria era de fapt că fiecare idee poate să devină o sămânță din care fiecare cercetător poate să obțină foarte multe rezultate dacă se ține de acea idee și o duce până la capăt. De aceea am formulat și eu aceste cursuri online, pentru că putem învăța unii de la ceilalți, putem învăța de la cercetătorii experimentați, cu experiență multă în spate, toate procesele de obținere a unor rezultate de cercetare cât mai performante. Și da, învățăm și de la Southern Union, învățăm și de la Bayer, învățăm și de la marile companii care pătrund la noi în țară cu tehnologii noi, cu semințe noi, dar noi, pentru că suntem într-o situație economică destul de precară în domeniul cercetării, învățăm de la dânsii, dar trebuie să ne adaptăm la condițiile interne. Și cam atât. Ideea este sămânța noastră de viitor. Ideea este pentru fiecare cercetător care se află acum, am fost 59 de participanți la acest curs,
Eu zic că a fost iarăși un succes și vă mulțumesc tuturor că ați participat. Le mulțumesc doamnei și domnilor lectori de astăzi. Subiectul nu a fost întâmplător, eu l-am creat așa pentru ca să fie așa un conglomerat cu cap și coadă. Deci vă felicit, într-adevăr, vă felicit. A fost o idee, o sămânță genială, ca să spun așa, alegerea acestei structuri acestui curs în prezentarea, da, a grâului hibrid care prinde și da, s-au realizat evoluții spectaculoase în ceea ce privește grâul hibrid și tehnologia producerii de sămânță la grâul hibrid. Încercările au fost undeva dinaintea anilor 1990 și companiile din Franța încercau încă de atunci extinderea în producție a grâului hibrid. Bineînțeles, la început rezultatele au fost mai puțin spectaculoase, deoarece era destul de dificilă obținerea seminței hibride de grâu, dar acum, prin tehnologiile pe care le au, uh, aceasta le permite să obțină cantități mai mari de sămânță la unitatea de suprafață. Bineînțeles că în acest fel costul seminței hibride va scădea, astfel încât fermierii pot să acceseze la sămânță. Toată problema este prețul de vânzare a producției, ca să ne ferim. Știm cu toții ce impact a avut grâul adus, nu mai vreau să subliniez de unde, grâul adus în România și nu numai în România, așa ce impact a avut asupra fermierilor și a prețului de vânzare. Dacă la toate inputurile prețurile cresc, la grâu, sau vorbesc chiar la producția de grâu, prețurile rămân undeva neschimbate sau chiar scad. Deci un fermier nu are cum să scoată profit. Vorbesc și mă refer aici că în România sunt și fermieri mici și mijlocii, nu avem numai ferme mari. Bineînțeles, fermierii mari au o altă politică, dar cred că grâul hibrid, încet, încet, cred că va prinde. Și tocmai asta vă felicitam pentru structura cursului ales, că a fost complet. Grâu hibrid, producere de sămânță, tehnologie de cultură la grâu. Vreau să vă spun că toată suprafața semănată cu cereale păioase de la sece de atul, da, este în sistem conservativ, adică no tillage, toată este semănată direct. Deci tot ce înseamnă grâu de primăvară, orzoaică de primăvară și grâu de toamnă este semănat în no tillage. Bineînțeles, toate terenurile sunt arate odată la 2 ani, Mergem în rotație. fiind necesară și rotația cu porumbul și soia, dar tehnologia asta no tillage, să știți că ne-a ajutat la cerealele păioase, ne-a ajutat foarte, foarte mult. Și ați văzut și colega mea, Felicia Chețan, a prezentat niște producții medii undeva la grâul de toamnă, în producții între 6.500 și 7.000 sau 6-7.000 de kilograme la hectar. Vreau să vă spun că cu o fertilizare moderată, producțiile medii la grâu, la turda, la grâul de toamnă, în sistemul de producere de sămânță, deci nu facem o tehnologie foarte, foarte intensivă. Producțiile la grâu, producțiile medii la grâu și anul trecut s-au apropiat, deci medii, real, nu vorbesc și pe suprafața reală, nu vorbesc pe un hectar, hectarul are după unii 10.000, dar pe teren are poate peste 10.000 de metri pătrați. Producțiile reale au fost undeva la aproape de 7.000 de kilograme la hectar. Vă mulțumesc, mă scuzați.
Îmi cer scuze, de azi dimineață continuu primesc telefoane că noi, SCD Brăila, avem semințe de lucernă și nu avem. O să-l rog pe colegul de la IT de la noi să verifice ce se întâmplă, că lumea găsește numărul meu de telefon, că avem sămânță de lucernă la jumătate de preț. Are sece de atur, dar sămânță de lucernă, dar nu la jumate de preț. La prețul real. Da. Cred că au intervenit trolii și ne introduc pe noi pe piața neagră sau cine știe ce. Da, tot felul de minuni se întâmplă în România de la un timp. Ce mai putem să adăugăm? Faptul că am fost 59 de participanți. Vă mulțumesc doamnei și domnilor lectori că ați acceptat invitația mea. Vă așteptăm cu mare drag vineri, pe 31 ianuarie 2025, de la ora 10. Am trimis linkul pe chat și o să mai trimit și invitația cu programul pentru conferința internațională ICRESP. Și ne revedem săptămâna viitoare, miercuri, cred că este 5 februarie, da, la următorul curs online. Vă mulțumesc pentru participare, vă doresc o zi frumoasă și sănătate și toate cele bune. Mulțumim și noi, doamna director. Mulțumim, la revedere. La revedere, numai bine! Tuturor, numai bine! Numai bine! La revedere!